Salutare toată lumea, bine v-am găsit la un episod de un parcurs, ceva gen. Și Robert s-a dus înainte. Bă, dar unde e armură numai de aia? De care și prostă. Nu, unde ai? Mai e aici? Acum mi-am băgat de la prostă. Mai e pe aici? Nu știu. Mai e. Am luat tot ce bun, soare bune, capul bun, capul bun, pieptul bunicel. Așa, gata. Am ocupat. Și eu mai îngrijește o viață și mai tot. Bă, Ce? mă dădeai jos. Din greșeală, excuse-mă. Tu mă ridicai. Cum? Că nu mai luam de la Mama, început. te picau aici. Uite că tu pici. Nu pic. Nu? Bine. Pleacă încoale că tu dai. Nu pica, bă. Hop. Bă, ce aici? Ce aici? Ce-o fi? Pregătește-te. Da ce? Nu știu. Mamă, că trebuie să spart. Și dinții, n-a avut dinții, că văd că și maxilarul de sus. Acolo a fost la Timișoara, ne-a pus aparatul acela, dar mai ne trebuie un aparat. Ce e acolo? Nu știu. Bă, poate e ceva rău. Poate. Ce? Hai să vedem. Nimic? Nimic. Rămâne? Nimic. Hai să dăm un pic pe... Să băgăm și noi ceva. Să ne bătem. Da, să ne văd. Nu noi doi. Hai. Dar nu mai dau cu sabia aia. Îl omor. Hai, ieși afară. Vrei să ne bătem jos? Bine, stai să vii și eu. Dar să nu-mi iau toată viața. Vin dacile. Și să te bă pe tine. Hai mai mami, lasă-și microfonul ăla, mă. Așa. Haide. Hopa. Lasă-ne și mie aici. Opa. Taci. Dansează. Fii atent că te iau. Te iau. Ah. Hai. Și nu poți să te bat într-un pe timp de zabia. Ia, nu mai da că mă mor de tot. Gata, nu mai dă că mă... Dar nu mai dă nici tu. Stai să ies afară. Hei, și pe uite, nu mă prind. Nu mă prind. Bă, bune. Hai să apăcule pentru tine, că eu nu mă bag. Dacă nu... Zombie! Ia mai Zombie! Bă, nu mai dau cu sabia, frate. zombie mor simtă. Ne dau cu... Gata. Nu mai da nici tu, bă! Eu dau. Dar eu nu mai ți-am dat. Nu vreau să ies. Yes. Da, eu? Nu mai dau. Gata! Dă nici tu, lasă-mă să ies. Da, ies, tot dai. Mai văd că da. Au. Faci tu ceva să ieșim. Da, mă pot să dau, nu? Nu?
televizor așa. N-ai cum să mă iei. Te-am luat. Da. Ce te luăm? Da, și că te-am luat de puteri. Da. Vă știu ce mai mă iei. Nu pot să te iau, mă, vin mai încolo. Și alerg. Bă, vin cu sabie și te omor. Nu să nu te omor. Vedeți cu picanii aia. Tu hai, Și-a adus un în prăpădit, lavă? uite. Hai să mai facem o dată parcurul. Hai. Stai pe bătăi. Da, nu? Bă, nu-i corect. Nu-i corect, schici mult. Mori. Unde ești? Vezi că vezi sus. Auci. Nu, mă, dă-mi castonul ăla, să pot să fac. Abi. Ia tableta pe lângă mine. Sărătăciune. Cine moare cel mai... Cel mai ce? Au. Au, e bine. Mă sinucid. Băi, să ne sinucidem. Fii atent. Sinucide-te. Fii atent. Stai mă să te arăt ceva Ai, șmecher. mami, lasă-mi castonul ăsta. Cine? Pui la te urmă, bagi în mă lavă. enervez. Facem așa. Uite. Stai să vezi ceva. Să ne sinucidem aici. Bă, ai tu pe să vii cu mine? De ce? Trebuie să săpăm repede încolo ca să nu ne ia lava. Hai, vină bagă de aici. Și am lavă la noi? Da, da, stai, dai drumul când te zic eu, dai, dai, Îi dau? dai, Stai un pic. dai mă drumul la lavă. Păi pe mine mă ia. Nu te ia că fugi repede. Haide. Sapă tu, sapă, sapă. Costina! Da, că nu vine. Nu mai putem să ne vii. Pleacă! Pleacă! Stai, ai murit? Nu tu. Am lăsat-o să plece. Sapă mai încolo. Sapă în continuare. Să nu mai e lava. Bă, sapă! Hai mă că nu mai vine. Așa. Îi dau drumul. Dă-i tu. E rândul tău. Hai să dau sus. Ai dat? Haide. Bă, vino. Că am săpat mult. Hai mă, că avem nu să scăpăm. Că am săpat mult. Gata, nu mai vine lava. Gata, hai. Să-i dau drumul și pe Lasă-o să aici. vină. Să-i dau drumul și pe aici. Ia mi-a luat castonul. Oho, ulu, mor! Haide. Sus. Nu, tot nu vine. Ulu, mamă! Vino sus. Umpli tot patul, umpli tot patul. O, mamă. O, mamă. Nu. Aha. Aici să încheiem și noi cu acest episod. Pa, pa!